Salutare, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să vă învăț cum să faceți un tag în Minecraft. Aveți nevoie de block of slime, bloc de slime, observer și stick piston și orice bloc, lama de code. Luați observerul, puneți unul peste altul. După puneți pistonul, după puneți blocurile de slime și aici pe slime-uri puneți și asta, tot la fel cum ați făcut. Nu o să fie un video foarte lung, că nu e mult de lucrat. Dacă vreți, puteți să încercați acum pe acest video, dacă aveți Minecraft. Și cam gata tancul, doar că eu vreau să-i pun astea, că am mai făcut tancul. Uite, dacă îl vedeți pe ăla, merge, dar l-am oprit. Am spart pe zi. Pun aici și pur astea de jos, blocurile de jos. Și acum, dacă luați un bloc de slime și îl puneți pe observer, el va merge. Uitați! Și dacă vreți, puteți să-l puneți pe el. Ce faci? Să duce bine. Și el se duce pe la infin până nu îl spargeți. Eu am spart niște bucăți din el. Dar trebuie să spargeți ori piston, ori observer. Uite. Am spart observer. Și cam acesta a fost episodul. Hai, la revedere!